Ach, wie. Nun, da bin ich was. Ich hoffe, ihr liegt das ein bisschen dran. Domnul președinte, domnul Ion Călinoiu, la fel vă rog să veniți lângă noi, că sunteți omul cu care am început toate activitățile la nivel localității. Domnul Cepoi, domnul director, omul care ne-a sprijinit întotdeauna, poftiți. Da? Și, bineînțeles, domnul consilier al domnului președinte al Consiliului Județean, domnul director Bebe Ionică Viorel, vă rog să veniți lângă noi, că aveți o contribuție deosebită în această localitate și în această curte, că privind în dreapta se vede școala cu care am început, dumneavoastră ați făcut primul pas către guvern de ne-ați sprijinit să construim această școală. Așa. Dacă... Da, da. Domnul viceprimar de la Anina, din orașul Anina, că vreau să fac câteva prezentări. Da. Domnii primari, domnul Ciocea, care, da, haideți lângă noi. Hai, nu mai lupesc, care stai. Da, intrăm pe șelă, da. Și, bineînțeles, domnul Imbrescu, consultantul nostru, fără care rămâne nu aici să facem acest eveniment. Dragii mei, bine ați venit. Mă bucur nespus de mult că am reușit să vă strângem astăzi la noi în localitate. Doamna deputat, domnul prefect, domnilor invitați și dragi colegi. Iată că astăzi, pe lângă evenimentul care noi l-am promovat, festivalul Mărțișoare Folclorice, ne-am gândit, prin grija consultantului nostru, ne-a dat ideea ca din această școală veche să inițiem și inaugurarea Muzeului Mărțișorului, care din cercetările noastre până acum am considerat că este unic în lume. Aceasta se datorează faptului că eu acum 4 ani care ați participat la festivalul nostru, chiar spuneam în deschiderea festivalului că acum 4 ani împreună cu o delegație de primari din Gorj, selectată de domnul președinte al Consiliului Județean, domnul Ion Călinoiu, am participat la Târgul Internațional de la Berlin, în colaborare cu domnul Imbrescu, avea o colaborare cu Consiliul Județean și așa l-am cunoscut și pe domnul Imbrescu, vă spuneam că am prezentat și noi mărțișoarele tradiționale din zonă. Iată că această vizită la început a fost așa puțin, să zic, bazar, în sensul că nu știam dacă putem să realizăm ceva pentru localitate. Iată că după câțiva ani, eu zic că am promovat acest festival, iar inaugurarea acestui muzeu denotă faptul că dintr-o școală care aveam, puteam să o demolăm, am zis că mai bine să o păstrăm. Această școală are istoricul ei și atunci am zis, pentru că avem școala nouă, copiii o să meargă să funcționeze în această școală nouă și aceasta să o păstrăm ca un muzeu al localității. Poate că discutăm mai mult, că nu vreau să vă țin în frig la Căminul Cultural când deschidem festivalul. Și o să intrăm în sala de clasă. O să vedeți mărțișoare pe care le-am primit din toate regiunile țării, adică cel mai mult am primit din Moldova, am primit din Dobrogea și încă o să mai vină, pentru că eu săptămâna trecută am participat la Asociația Comunelor din România și acolo am discutat cu doamnele primar din țară și mi-au promis că o să ne trimită mărțișoare, cel puțin cele din Dobrogea, împreună cu doamna primar Mariana Gâjiu. Au fost prezente și chiar vreau să participe astăzi, dar datorită fenomenelor meteorologice n-au putut să ajungă. Tot la Asociația Comunelor am avut-o alături pe doamna prim-ministru și dumneaei a promis că va fi astăzi la noi, dar din motivele știm cu toții, a sosit doamna deputat și ne transmite mesajul dumneaei. Mihaela, dă-mi.
Aceasta apă sfințită, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Mântuiește, Doamne, poporul Tău și binecuvintează moștenirea Ta. Bine credincioșilor creștini asupra celui potrivnic dăruiește și cu crucea Ta păzește, Doamne, pe poporul Tău. Mântuiește, Doamne, poporul Tău și binecuvintează moștenirea Ta. Miluință binecredincioșilor creștini asupra celui potrivnic dăruiește și cu crucea Ta păzește pe poporul Tău. Mântuiește, Doamne, poporul Tău și binecuvintează moștenirea Ta. Miluință binecredincioșilor creștini asupra celui potrivnic dăruiește și cu crucea Ta păzește pe poporul Tău. Pomenește, Doamne, pe conducătorii țării noastre, pe mărioanul lacrimi, pe oastele pe Doamne, din toate căruia, fie bune, fie rugat, fie